sunteți mai prieteni? Sau! De ce l-ai chemat aici? Să vă spun ce telefon ia la mama. Ce telefon? iPhone. Și mie tot un iPhone, de acasă telefon. Mie nu mi-a luat. Ce-ai făcut de-ai supărat? Bine, alți copii, dar bine, Păi, te luăm telefon. care copii? Ia să vedem care. Hai să vedem. Hai să vedem. Băi, bună ziua copii! Am auzit că ați râs de băiatul acesta. Am auzit că n-are iPhone, că n-are nimic. Hai să vă explic ceva. Nu contează ce ai pe pământ, contează ce ai în cer. În primul rând trebuie să-L puneți pe Dumnezeu. Și El, dacă e mai amărit și nu are, trebuie să-L ajutați, nu să râdeți de El. În al doilea rând, trebuie să fiți ca frați. Nu să vă jeniți unul pe altul. Asta nu e prietenie. Trebuie să fiți unul pentru unul. Poate el nu are, că nu are părinți, dar părinții poate să servească și pentru el, că are un salariu de 30 de milioane, n-are de unde să ia. Poate voi sunteți mai bogați, trebuie să-l ajutați și pe el. Ați înțeles? Da.